Ai avut vreodată curaj să aștepți în stație și să te urci în primul autobuz care oprește, fără să-ți cumperi bilet? Să iei pur și simplu loc, să admiri peisajele și să aștepți. Te aștepți să ajungi la destinație fără ca cineva să te întrebe cine ești sau încotro mergi. Eu merg foarte des cu autobuzul și am visat de fiecare dată la toate astea. Mi-am imaginat că acel autobuz avea să mă ducă în cele mai frumoase ținuturi sau să-mi arate cele mai speciale peisaje. Am știut că plec la drum cu tot ce am experimentat până acum și o inimă sinceră și deschisă, capabilă să se descurce până la destinație. Oricând sau oriunde ar fi. Se pare că, în viața mea, autobuzul are o semnificație anume. Mă tot urc în el, imaginar sau real, și am parte mereu de aventura vieții mele. Știți ce îmi place cel mai mult? Autobuzul cel real. Pentru că mă lasă să adun amintiri, să descoper stații noi sau călătorii fascinante, alături de oamenii pe care viața mi-a scos în cale. Sau poate autobuzul. Nici nu contează, pentru că alături de ei am împărțit puținele, dar cele mai sincere lucruri pe care le aveam. Zâmbete, flori, îmbrățișări, cântece, povești și poezii. Am învățat ce înseamnă să fii solidar și că uneori te poți baza pe oamenii de lângă tine. Am învățat încet, încet să-mi țin echilibrul, în autobuz și în viață, și le-am fost sprijin și celorlalți. Autobuzul meu cu povești spuse sau trăite m-a oprit în multe stații. M-a plimbat prin toate colțurile orașului și mi-a sărit în suflet cuvinte, chipuri, zâmbete sau tristeți. Am citit și recitit povești, dându-le celor din jur senzația că versul și rostirea le pot însenina ziua. Unora dintre ei, în sufletul cărora se așternuseră de prea mult timp tristețea și pustiul, le-am adus speranța că, trăind clipa dăruită în autobuz, pot merge mai departe. Am descoperit în autobuzul meu fermecat că povestea și acele cuvinte spuse din suflet creează magia, care reușește să contureze o lume mai bună, să descrețească frunțile și alungă grijile zilnice ale celorlalți pasageri. Doar ei plătesc bilet. Eu, de când trăiesc povestea asta minunată, am parte de câte călătorii doresc, fără a plăti bilet, cu această condiție: să spun povești și să trezesc la viață momente uitate în colțuri ascunse ale sufletului tău, al meu sau al lor, al celor care cred în puterea cuvântului și al povestașilor, personaje de poveste dintr-un oraș mic, cu oameni care așteaptă în fiecare zi visul frumos de a călători spre lumi în care biletul de autobuz nu are preț, doar rostirea și amintirile.